Hop. Treci încoace. Treci încoace. Treci încoace, am zis. Treci, mă, încoace, mă. Jennifer. Treci încoace. Vino aici. Vino aici. Vino aici. Urcă-le. Treci încoace. Treci încoace. Treci încoace. Ba da. Treci încoace. Ba da. Vino aici. Vino aici. Vino aici. Vino. Hai. Treci. Hai repede. Treci. Niciun tata, treci încoace. Treci. Niciun mama, treci încoace. Hai, mă, încoace, mă. Mă vin? Hai, mă. Hai, mă, tată, mă. Hai, mă. Uite-mă, iară hop. Hai, mă, încoace, mă, că vin la tine și te mânc. Jennifer, te pap toată dacă nu vii. Treci încoace. Treci aici. Jennifer, vii? Vii? Minciună. Vii încoace. Hai la mine. Jenny. Vin să te iau? Ba, vin. Vin? Da? Da? Da, sigur. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Da, nu să vă ciuci. Da, nu să vă ciuci aici, da. Bă. Unde? Mai vezi? Te-ai supărat? Te-ai supărat? Te-ai supărat? Oh, te-ai supărat? Cum te-ai supărat? Ia arată-și la tată, cum te-ai supărat? Arată la tată. Arată la tată. Arată-i. Dă-mi guriță. Nu mai dă. Dă-mi guriță. Dă-mi guriță. Buba, unde e buba? Cu cine să mă cer? Cu cine? Cu tata să mă cer. Mama! Hai să ne culcăm. Opa! Hai, nu, na. Navi? Vine apoi la somn. Nu, hai. Că și atunci de ce minți? Tacă spunea da. Ba tacă spunea da. Ba da. Ba da. Cum faci poze? Cum faci tu poze? Cum stai la poze? Cum? Și cum face tati poze? Cum? Cum stai tu? Cum? Și tu cum stai? Cum stai? Arată la mami, cum stai tu la poze? Oh, te-ai lovit? Nu, hai repede să te pup. Încet. Hai repede. Hai repede. Unde să pup? Unde? Acolo să pup. Să dau bătaie? Nu te dai tu bătaie în locul meu. Dar încet, să nu te lovești el. Bravo! Dă-i bătaie. Bravo! N-a la mine acolo. Bă, ce răi! Să mă lași să fac și eu nani, dragă.